Care sunt diferențele și tangențele dintre plătitorii de TVA și neplătitorii de TVA? Hai cu noi și ai să afli. 7 reguli de bază. 1. Compania, formă de proprietate. La plătitorii de TVA, SA, SRL, întreprindere individuală. La neplătitorii de TVA și în special subiecții micului business, conform articolului 54 prim Codul Fiscal Republicii Moldova, SRL. 2. Cifra de afaceri sau venitul din vânzări. La plătitorii de TVA este mai mare de 1.200.000 lei pentru 12 luni calendaristice consecutive. La neplătitorii de TVA, mai mic decât 1.200.000 lei pentru 12 luni calendaristice consecutive. 3. Cota TVA. La plătitorii de TVA avem cota standard 20%, cota redusă 8% și cota 0 sau scutit de TVA cu drept de deducere. La neplătitorii de TVA nu există. 4. Raportare. Dacă e să vorbim la plătitorii de TVA, raportarea este lunar până la data de 25 a lunii următoare, lunii de gestiune. Dacă să vorbim de impozitul pe venit, este anual până la data de 25 martie al anului următor, anului de gestiune. La neplătitorii de TVA nu există și avem doar impozitul pe venit anual până la data de 25 martie al anului următor, anului de gestiune. 5. Calcul și achitare. Dacă să vorbim de plătitorii de TVA, referitor la TVA, se calculează și se achită lunar până la data de 25 a lunii următoare, lunii de gestiune. Iar impozitul pe venit în avans până la data de 25 martie, 25 iunie, 25 septembrie, 25 decembrie și final, până la data de 25 martie, anului următor, anului de gestiune. Plătitorii de TVA nu există, iar la impozitul pe venit recomandăm calculul lunar, trimestrial, până la data de 25 a lunii următoare. Iar achitarea este până la 25 aprilie, 25 iulie, 25 octombrie și 25 ianuarie. 6. Cota impozitului pe venit. La plătitorii de TVA și regimul general este 12% din profitul impozabil, iar la neplătitorii de TVA este 4%, atenție, din veniturile conform contabilității financiare. 7. Cheltuielile. La plătitorii de TVA sunt deductibile în strâns raport cu TVA dedus. Iar la neplătitorii de TVA și subiecții micului business conform articolului 54 prim, cheltuielile sunt în conformitate cu legislația Republicii Moldova. Acestea au fost cele mai importante diferențe și tangențe dintre neplătitorii de TVA și plătitorii de TVA. Pentru mai multă informație, abonează-te, te rog, la pagina noastră și scrie-ne în comentarii ce părere ai.